cerul bunătăților și de ocre de viață, vino și te sărășuiește cu noi și ne curățește pe noi de toată închinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pe numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o astăzi și iartă-nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Gata este împărăția și mântuirea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Și Domnului să ne rugăm.
strigată către tine, auzi-mă, auzi-mă, Doamne, Doamne, strigată către tine. Thank you.
Pentru că s-au stins într-un deșertăciun zilele noastre, am pierdut
ajutorul Tău și ne aflăm lipsiți de toată apărarea. Totuși, nădăjduind în îndurările Tale, strigăm, păcatele tinereților noastre și ale neștiinței nu le pomeni, și de cele ascunse ale noastre curățește-ne pe noi. Nu ne lepăda pe noi în vremea bătrâneților, când slăbește tăria noastră, nu ne părăsi pe noi. Mai înainte de a ne întoarce în pământ, învrednicește-ne a ne întoarce la Tine și caută spre noi cu bunăvoință și cu har. Cumpănește fără de legile noastre cu îndurările Tale, pune adâncul îndurărilor Tale împotriva mulțimii păcatelor noastre. Caută din înălțimea Ta cea sfântă, Doamne, spre poporul Tău, care stă înaintea Ta și așteaptă de la Tine multă milă. Cercetează-ne pe noi cu bunătatea Ta, izbăvește-ne pe noi de tirania diavolului, întărește viața noastră cu poruncile Tale cele sfinte și sfințitoare. Înger credincios, păzitor, pune poporului Tău și pe toți ne adună într-o împărăția Ta. Dă iertare celor ce nădăjduiesc în Tine, iartă-le lor și nouă păcatele, curățește-ne cu lucrarea Sfântului Duh, strică meșteșugiile vrăjmașului cele împotriva noastră. Binecuvântat ești, Doamne, Stăpâne a toțiitorule, care ai luminat ziua cu lumină de soare și noaptea ai strălucit-o cu roază ca de foc, cel ce ne-ai învrednicit pe noi să trecem lungimea zilei și să ne apropiem de începutul nopții, ascultă rugăciunea noastră și a întregului Tău popor și ne iartă nouă tuturor păcatele noastre, cele de voie și cele fără de voie. Primește rugăciunile noastre, cele de seară, și trimite mulțimea milei Tale și a îndurărilor Tale peste moștenirea Ta. Ocrotește-ne pe noi cu Sfinții Tăi Îngeri, întrarmează-ne pe noi cu armele dreptății Tale, înconjoară-ne pe noi cu adevărul Tău, păzește-ne pe noi cu puterea Ta, mântuiește-ne pe noi de toată primejdea și de tot micleșugul cel potrivnic și ne dăruiește nouă și această seară cu noaptea ce vine și toate zilele vieții noastre, desăvârșită, sfântă, pașnică, fără păcat, fără sminteală, fără nălucire, pentru rugăciune preasfinte născătoare de Dumnezeu și pentru ale tuturor sfinților care din viața au binevoie. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care încă într-o această viață și cu noi fiind, ai dat oamenilor pacea Ta și harul Tău al Preasfântului Duh îl dăruiești pururea celor credincioși spre moștenire nestricată, iar astăzi m-ai arătat și ai trimis acest har al ucenicilor și apostolilor Tăi și ai întărit buzele lor cu lipi de foc, prin care neamul omenesc, primind cunoștința de Dumnezeu în asa limbă, în auzul urechilor ne-am luminat cu lumina harului și am scăpat de înșelăciune ca dintr-un întuneric. Și prin împărțirea limbilor de foc celor văzute, cu lucrarea mai presus de fire, ne-am învățat a crede în Tine și ne-am luminat a Te cuvânta pe Tine, Dumnezeu, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt. O dumnezeire, o putere, o stăpânire, Tu, dar, cel ce-și raza Tatălui și chipul neschimbat, de nemutat al ființei și al firii Lui, izvorul înțelepciunii și al harului, deschide-ne nouă păcătoșii buzele și în viața cum se cuvine și pentru ce trebuie să ne rugăm, că Tu ești și știi mulțimea cea multă a păcatelor noastre, dar milostivirea Ta va birui noi anul acestor, căci iată cu frică stăm înaintea Ta, punând deznădăjduirea sufletului nostru în fața adâncului milei Tale. Îndreptează viața noastră cel ce îndreptezi toată vătura, cu cuvântul, cu puterea cea negreită a înțelepciunii, cel ce ești liman a celor cuprinși de valuri, arată-ne și nouă pe calea care trebuie să mergem. Dă-ne gândurile ale Duhului înțelepciunii Tale, dăruiește-ne pricepere Duhul înțelegerii. Duhul drept înnoiește-ți cele de la untru ale noastre și cu Duh stăpânitor întărește alunecarea cugetului, că în toate zilele fiind îndreptați prin Duhul cel Sfânt, cel Bun,
spre ceea ce este de folos, ne îmbrănicește a împlini poruncile tale și pururea să ne aducem aminte de venirea ta cea mărită, care ne va cerceta faptele noastre și nu ne va lăsa să ne amăgim cu plăcerile cele stricăcioase ale acestei lumi. Și întărește-ne pentru câștigarea bunătăților celor viitoare, că Tu ai zis să pune oricâte vesele în numele meu, fără împiedicare, vă va da Dumnezeu Părintele cel împreună veșnic cu Tine. Pentru aceasta și noi, păcătoșii, la pogorârea Sfântului Tău Duh, ne rugăm bunătății Tale, câte am cerut dânele spre mântuire. Așa, Doamne, Cel ce ești dăruitor, bun, bogat, dădător de toată facerea de bine, împlinește rugăciunile noastre, că Tu ești îndurător, miluitor, părtaș fără de păcat al trupului nostru și te pleci cu iubire și milostivire spre cei care se pleacă, își pleacă genunchii către Tine, curățind păcatele noastre. Pentru aceasta, de Doamne, poporului Tău, îndurările Tale, auzi-ne pe noi din cerul cel sfânt al Tău, sfințește-ne pe noi cu puterea dreptei Tale, cele mântuitoare. Acoperă-ne pe noi cu acoperământul albilor Tale, nu trece cu vederea făptura mâinilor Tale. Ție unii am greșit, dar Ție unii slujim, nu știm să ne închinăm la Dumnezeu străin, ni se întinde mâinile noastre, stăpâne la alt Dumnezeu. Iartă-ne nouă greșelile, primește rugăciunile noastre, cele cu plecare de genunchi. Tinde-ne nouă tuturor mâna Ta de ajutor. Primește rugăciunile tuturor ca o tămâie bine primită, care se înalță înaintea împărăției Tale, celei prea bune. Doamne, Doamne, care ne-ai izbăvit pe noi de toată săgeata ce zboară ziua, izbăvește-ne pe noi și de tot lucrul ce umblă în întuneric. Primește ca o jertfă de seară ridicarea mâinilor noastre, învrenicește-ne să trecem și primea nopții fără prihană, neispitiți de rele. Și ne izbăvește pe noi de toată tulburarea și îngrozirea ce ne vine de a diavolului. Dăvește sufletul nostru umilința și cugetul nostru grijă de întrebarea ce ni se va face la judecata cea picoșătoare și dreaptă a Ta. Pătrunde cu frica Ta trupurilor noastre și omoară păcatul din mădularele noastre cel pământești, pentru ca și într-un liniște a somnului să ne luminăm din cugetare la judecățile Tale. Depărtează-l noi toată nălucirea necuioasă și pofta cea vărtămătoare și ne scoală pe noi la vremea rugăciunii. Întăriți în credință și sporind într-o poruncile Tale. Poruncile-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcații nepăzindu-i, binecuvântate ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preamărit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine, binecuvântat ești, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-ne pe noi cu îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-ne pe noi cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în viac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție mărirea se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată nesăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, încerc de pace, credincios, îndreptător, păzitor, al sufletelor și al trupurilor noastre de la Domnul să cerăm. Oh.
cu toți Sfinții și Tău pomenit. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și Doamne, Hristos de Dumnezeu, ești ție slavă Tău, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și bucuria și Amin. Și Domnului Tău, și Doamne, este stăpânirea împărăției Tale, binecuvântată și prea slăvită, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, din harul lui Dumnezeu, iar noi cei dintre făgâni ne-am învrednicit de lumina dumnezeiască, întărindu-ne prin cuvinte ucenicilor, care au vestit mărirea lui Dumnezeu, binefăcătorul tuturor. Cu aceia împreună plecăm inimile și genunchii, cu credință să ne închinăm Mântuitorului sufletelor noastre, întărindu-ne prin Sfântul Duh. Slobozește pe robul Tău, Stăpâne, după cuvântul Tău în pace. În văzură ochii mei mântuirea Ta, care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor. Lumină spre descoperirea neamurilor și slavă poporului Tău, credincios, bine credincios. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă-ne putințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta.